Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Dincolo de judecată, când trecutul nu te mai definește. Episodul 1. Rușinea trecutului, când te judeci mai dur decât oricine. Există o rușine care nu vine din ce ai trăit, ci din cum arată viața ta când te uiți înapoi. Nu doar relațiile, ci alegerile mari, vizibile, meserile acceptate din frică, anii în care ai stat într-un loc care te micșora, deciziile financiare care te-au blocat, compromisurile care ți-au deviat drumul, direcțiile greșite care au lăsat urme concrete, lucruri pe care alții le pot vedea, lucruri care apar în istoricul tău, în poveștile pe care nu vrei să le spui. Și poate cel mai greu de dus, sentimentul că viața mea ar fi trebuit să arate altfel până acum. Aici rușinea devine grea, nu mai e subtilă, e expusă. Pentru mulți oameni durerea nu este că au făcut alegeri greșite, ci pentru că nu mai pot ascunde consecințele lor. Și atunci apare judecata interioară. Am ratat, am mirosit ani. Alții au reușit, eu nu. Am fost slab, nu mai pot repara. Dar aici e un adevăr pe care rar l-au spus clar. Alegerile tale nu spun cine ești. Spun unde erai atunci. Ai ales cu nivel de conștiință de atunci, cu fricile de atunci, cu limitele de atunci, cu informațiile de atunci, cu rănile de atunci. Nu cu maturitatea pe care o ai acum. Rușinea apare atunci când privești trecutul cu ochii prezentului și refuzi să recunoști că evoluția este un proces, nu o linie dreaptă. Oamenii care se judecă cel mai dur pentru alegerile lor de viață sunt paradoxal cei care au crescut cel mai mult, pentru că doar cine s-a trezit poate vedea unde a adormit. Dar creșterea nu cere pedeapsă, cere asumare, fără biciuire. Există o diferență enormă între am greșit, deci nu valorez, și am greșit, deci pot alege diferit acum. Prima te ține blocat, a doua te eliberează. Nu ești suma deciziilor tale greșite, ești suma conștientizărilor care au venit din ele. Viața nu se construiește doar din alegeri corecte, ci din capacitatea de a nu te abandona definitiv după cele greșite. Rușinea te ține ancorat în trecut, asumarea te aduce în prezent, iar puterea interioară nu începe când ai un trecut curat, ci când încetezi să-l mai folosești ca argument împotriva ta.